Teatrul Național de Opere și Operetă Leonard aduce în fața publicului gălețean premiera spectacolului Edith Piaf, O viață, pus în scenă de Dan Mirea în calitate de regizor, scenograf și textier. Conducerea muzicală este asigurată de maestrul Nicolae Mantu, iar în rolul principal o regăsim pe îndrăgita solistă Cristina Vasopol. Vreau să fiu Edith Piaf pentru public. Niciodată n-am simțit atâta energie bună. Plec atât de bine de la teatru după fiecare repetiție. Sunt un om mai bogat, evident. Sunt un om mai bogat după acest Edith Piaf. M-am lipit atât de bine de ea și ea de mine, încât am convingerea că totul va fi adevăr, iubire și viață. Încărcat nu doar de parfumul șansonetelor pariziene, ci și de foarte multe simboluri și metafore, spectacolul Edith Piaf, O viață, este construit ca un veritabil carusel emoțional. Edith Piaf nu este o voce, nu a fost o cântăreață. Edith Piaf este un fenomen care, atât în timpul vieții, cât mai ales după, a fost adulată și este în continuare adulată de milioane de oameni, nu neapărat ca și artist, ca și interpret, ca și fenomen. Am ales acest text și acest spectacol pentru că Teatrul Nae Leonard merită un asemenea spectacol, pentru că un director ca domnul Niță merită să gestioneze un asemenea proiect, pentru că Cristina Vasopol este una dintre puținele artiste din România, foarte puține artiste din România care poate interpreta Edith Piaf, și pentru că nu este singură în acest proiect, are în spate niște profesioniști care o acompaniază și pentru că acest public merită acest spectacol. Edith Piaf, O viață, este genul de spectacol care pune în valoare polivalența interpretativă a artiștilor teatrului muzical gălățean. Vă așteptăm în sala Teatrului Național de Operă și Operetă Nae Leonard pentru a râde și uneori chiar a plânge alături de noi și a viziona premiera Edith Piaf, O viață.